Osmar Cisneros din Cuba este deținătorul recordului acestei țări. Jay Gordon, campionul olimpic de la Beijing. Ceva mai devreme, înaintea intrării noastre în emisie, am urmărit-o la aruncarea discului pe Nicoleta Grasu, quadrupla medaliată la campionatele mondiale, însă nu a reușit decât 55 de metri, 50 a 8-a. În proba câștigată de campioana mondială din 2009, australianca Dani Samuels, cu 61 de metri, 81, doar 3 aruncătoare au reușit performanțe de peste 61 de metri, niciuna în plus în intervalul 60 de metri, 61 de metri. A plouat însă destul de puternic înaintea începerii probei și cercul de aruncare a fost ud. Destul de mult zgomot în arenă. Din această cauză nu s-a putut da startul. La 400 de metri garduri, în imagine Batman, cum este poreclit Bershawn Jackson, are 29 de ani. A fost doar al 4-lea la trialul din 2009 de la Berlin. În clasamentul mondial al sezonului, Coulson conduce cu 47 de secunde, 92 de sutimi. Bershawn Jackson este al 2-lea în această ierarhie, dar iată, el nu a reușit să intre în echipa Statelor Unite pentru Jocurile Olimpice. S-a dat startul în această cursă de 400 de metri garduri cu Javier Coulson pe culoarul 4, David Green pe culoarul 5, Bershawn Jackson pe culoarul 6. Între acești 3 competitori se anunță disputa pentru victorie la Paris. Foarte bună cursă făcută pe prima jumătate de Javier Coulson, care conduce. Al doilea este David Green, care însă este cunoscut pentru sprintul său final, pentru partea a doua a cursei. Iată, încearcă să remonteze Green, atletul de pe culoarul 5. Pe 6 este Bershawn Jackson. Coulson intră primul pe linia dreaptă dinaintea sosirii. Este acum cu 3-4 metri în fața lui David Green, care caută să micșoreze distanța. Trece de ultimul gard Coulson și se pare că va câștiga această probă, urmat de David Green. 47-80 este cel mai bun rezultat mondial din acest sezon. Recordul meetingului League. La Shanghai, spuneam, s-a impus Angela Taylor, dar Javier Coulson nici nu a participat. Se distanțează în fruntea ierarhiei din Diamond Racing, cursa pentru diamant. Diamantul recompensându-i pe câștigătorii fiecărei probe în cele două finale care vor avea loc la Zurich și la Bruxelles în luna septembrie. A încercat să revină David Green, dar nu a reușit să-l ajungă pe portorican. David Green